face slime și vom face Reddit slime. Să începem. Acum o să încerc să fac slime cu... Am mai făcut un make-up. Cu această aquarea. Voi avea nevoie de lipici. Punem fiecare. Și puțină spumă. Așa. Și vom avea nevoie de amestecare. Primul a ieșit așa. Nu e super tricky. Trebuie să cam mult activator. Deci așa. Așa. Cam așa arată. Așa e ideea asta. O să-l bag în asta. Este destul de aici. Acum voi încerca să fac un slime transparent cu aceste pici. Așa. Bine, nu neapărat transparent. Să văd dacă se activează lipiciul. Aș vrea să încerc cu activator. Mă rog. Acest lipici nu se activează, așa că o să ca să nu rămână așa simplu și să nu consumeze de job activator, voi încerca să-l salvez. Voi încerca să-l salvez într-un fel. Deci, ca să vă iasă slime și cu lipiciul acesta, ca să îl salvezi, trebuie să îi puneți puțin mai multe activatori și încă o tură de lipici transparent. Ok, deci o să bag aici. Acum voi încerca să fac un slime cu credă. Bine, pe astea o să găsesc acolo. Gata, nu cred, cam atâta. Puțină spumă de ras. Ok, deci deja se activează pentru că a mai rămas activator.
ce și aici este creta. Dacă vreți să încercați să faceți slime cu cretă, nu ezitați, pentru că este slime-ul, însă creta nu, presupun că nu se topește. Bine. Însă nu ezitați, dar e destul de lipicios și nu vreau să vă salvez, că ți-e doar un experiment. Ok, deci da. Mă uit la desenare cum am uitat. Ok. Ok, deci ați înțeles că nu va ieși cu cretă. Acum voi încerca să fac slime cu o bucățică mică foarte multe biluțe din acelea, știți voi, sau cu biluțe astea. Acum, lipiciul. Acum lipiciul. Tot. Nu știu pe ce tratamente fiind doctorii tăi. Da. Dar nu-i destul. Acum și din acesta o picătură. Atât. Hai să vedem să merg la monstru. E 3 februarie 2020. Ok, cam gata. Mai am puține. Unde e ăla? Asta e foarte bun. Ok, acum să amestecăm. El deja e puțin activat. Uitați, e foarte puțin activat. Bine, băi, ce spui de asta? Crezi că-i va plăcea asta, Kaylee? Depinde, Kaylee îi plac rochile urâțele? E de domnișoară de onoare, de la nunta verișoarei mele. Am purtat-o doar o oră, că mirele n-a mai apărut. Sau poate a apărut, a văzut rochia și apoi a sărit cu mașina zburând. Am și alte opțiuni. Ești opere succesului? Fotograful sunt entuziastă. Și, nu. Nu ce? Doar pentru că vine aici Sheila Banger, nu înseamnă că trebuie să-i ascultăm muzica pop de fetișcare. Dar e chiar tare. Uite. A fost ultima tur de Elite Slime asta. Dar acum că am făcut acest slime, am o întrebare. Dacă am amestecat culoarea asta verde cu slime-ul ăsta, aș vrea să văd și sunt curioasă în ce culoare o să iasă dacă pun mov. E prietenul meu european Fabrizio.
puțin activator. Dar n-ai nicio culoare. Ei. Bine, să mai pun puțină culoare. Asta seamănă cu Jelly Slime. Seamănă cu slime cumpărat. Ok, deci o să închid fix acum. Mi-e cam nevoie să șterg asta bine pe spate.